automat acel lucru gratuit devine absolut un chin. Pentru că nu știi absolut nimic despre managementul riscului, riști să pierzi foarte mulți bani. Devii un trader, ai bani, ai strategie, ai mentor. Ce mai vrei? Bun, deci, încă o dată, Gabriel, îți mulțumesc că ești prezent la acest interviu și ne spui povestea ta, trading, trading cu Trading Busters, fără Trading Busters și așa mai departe, ok? Ok. Bun, deci, Păi, în început, spune. salut, sunt Gabi și am întâlnit Trading Busters în urmă cu un an, sau chiar mai bine de un an. Ok, pentru că asta era puțin întrebarea, prima întrebare pe care vreau să ți-o adresez era asta, să-mi spui puțin despre tine, poate, ce faci acum, de unde ești, mi-ai spus deja că ești de aici din București, da? Mi-ai spus asta, să ne spui puțin despre tine, nu știu, câți ani ai, de unde ești, cu ce te ocupi, ce ai făcut înainte. Această întrebare îi ajută pe mulți care sunt în anumite situații, știi? Și poate zic, bă, eu nu pot să fac trading pentru că nu știu ce job am sau nu știu ce fac sau nu știu ce vârstă, am vârsta X. Lucruri de genul ăsta îi ajută foarte mult pe oameni să-și dea seama dacă și ei pot să facă asta sau nu. Ok. Atunci reiau. Sunt Gabi, am 27 aproape de ani. De loc sunt din Botoșani, dar locuiesc în București pentru că, fiind în armată, am fost nevoit să mă mut aici. Ok. Sunt în armată de aproximativ 6 ani de zile și am zis că am nevoie să fac mai mulți bani și să găsesc ceva ce îmi place și pe care să-l pot face zilnic. Și Am înțeles. da, Deci ești în armată. Înseamnă că disciplina pentru tine... da, e Da? vitală. Bun. Te-a ajutat, așa, vorbind, te-a ajutat armata, disciplina, adică acolo te-a ajutat cumva asta? Ai luat ceva de acolo și ai adus în trading, în ceea ce înseamnă să faci lucrurile cum trebuie, să faci ca la carte, să uh, Da, te ajut și toate lucrurile astea? pot spune că da, a fost un impuls pozitiv, a fost ceva bine, pentru că am gestionat, nu pot să zic cu perfecțiune fiecare temă sau, da, mă rog, fiecare temă pe care am avut-o. Trebuia să fie totul perfect, trebuia să fie totul încheiat, să arate cumva acel Excel sau, mă rog, spațiu în care lucrez să fie pus la punct, să fie fiecare fix la locul lui și așa mai departe. Adică Hai să începem cu începutul, pentru că începusei tu să zici, te-am întrerupt. Cum ai descoperit Trading Busters? pe Instagram, că am mai fost în multe din astea de pe Telegram, multe grupuri de trading pe Telegram în care se făcea copy trading. Ok. Am zis că se fac bani ușor și așa mai departe. Și datorită, de fapt, din cauza celor grupuri, am bubuit câteva conturi founder bune, de ordinul zecilor. Știi cum e? Asta e chestia aia, știi? Oamenii cred că e mult mai ieftin, știi? Îți dau un exemplu. Oamenii se duc și intră în grupuri de semnale care, nu știu, costă $20 sau mai rău, sunt gratis. Știi? Și Ah, merg cu da, da, ideea, nu știu, noi nu mai avem semnale, am avut și noi semnale, ai intrat în semnale prima dată când ai intrat cu noi. da. Am fost Ok. și în Forex Swing și în, Busters și în și Busters, în presupun, nu? Bastard. Da. Știi, atunci noi aveam o subscripție și nu era ieftină deloc, era destul de scumpicică. Nu destul de scumpă, știi, că chestia aia e scump cu ce îl compari, știi? Dacă îl comparai cu alte grupuri de semnale, era foarte scump, știi? Dacă te gândești valoarea pe care o cea nu mai e atât de scump, că așa e chestia asta, când zice că e scump ceva, întotdeauna îl comparăm cu altceva, știi? Și într-adevăr, când îl comparai cu alte grupuri de semnale, atunci nu mai avem grupuri de semnale decât pentru membrii din mentorat. Nu mai, am trecut prin niște experiențe acolo, oameni fără experiență și lucruri de genul ăsta și nu mai dăm subscripții, deci vă rog să nu dați mesaje despre asta. Dar aveam într-adevăr, știi ce ai spus tu, ideea asta că te-a costat foarte mult. Le spuneau oamenii, da, la voi sunteți foarte scumpi, știi? Și vreau să aduc aici ideea, păi
ok, ce înseamnă scump? Înseamnă scump că plătești o subscripție care e mai scumpă într-adevăr, dar ducându-te într-un grup de semnale mai ieftin sau gratuit, că mulți ziceau, păi X are gratuit, te va costa înzecit. Da? Pentru că trebuie să te gândești prima dată și acum că probabil mulți dintre voi care urmăriți sunteți în grupuri de semnale, o să vă duceți în grupuri de semnale, că e mult mai simplu, știi, decât să înveți, știi? Trebuie să vă gândiți la chestia asta când alegeți un provider care să vă dea semnalele, știi? Nu vă duceți niciodată pe, nu știu, cât de ieftin e ăla sau că ăla e mai ieftin ca ăla, ci doar după rezultate, pentru că chiar dacă grupul e câteva zeci de dolari, $100 și mai departe, dacă nu sunt bune, dacă tranzacționezi pe contul personal, te poate costa mii, zeci de mii de dolari ulterior. Dacă tranzacționezi pe funded, cum ai spus și tu, Gabi, da? Poți pierde cont după cont, cont după cont, cont după cont, cont după cont și la final te gândești, ok, deci care e mai scump? Să fi plătit, nu știu, câteva sute de dolari pe o subscripție, știi? Sau că am pierdut deja poate 10 challenge-uri de 100.000 unde am plătit $500, deja $5.000, știi? Deci nu vă duceți niciodată unde e mai ieftin, pentru că nu e cel mai scump, să știți. Clar, mai E, ales că adăugând faptul că sunt foarte, foarte mulți care oferă asta, la care mai adaug și faptul că poate atunci când intri într-un grup nu ai experiență absolut deloc și nu știi nici măcar ce înseamnă un risk management, nu știi cum să gestionezi contul ăla, automat acel lucru gratuit devine absolut un chin, pe lângă emoții și așa mai departe. exact, adică în momentul când intrați în grup de semnale și eu când aveam la Trading Buster subscripția, pentru că ăsta este unul din principalele motive de ce am oprit acea subscripție, intrau foarte mulți oameni care nu aveau experiență în trading absolut deloc. Doar Absolut așteptări. deloc. Și ce se întâmplă? Dacă nu ai, dacă, nu că nu trebuie, acum nu trebuie să, nu trebuie cine știe ce experiență în ideea aia să știi să faci trading, că de-aia copiezi semnalele, știți? Dar trebuie totuși, bineînțeles, să știi să folosești platforma și să ai un risc, să înțelegi riscul, să înțelegi sistemul din spate încât să poți să-ți faci un risk management, pentru că dacă nu ai un risk management bun, chiar dacă toată lumea face bani, tu poți să pierzi bani din cauza asta, că nu-ți calculezi pozițiile cum trebuie și foarte mult, nu-ți calculezi, nu știi ce leverage ai, poate nu se deschide poziția respectivă. Sunt foarte multe detalii în astea mici care ele sunt de începători, nu trebuie să fii nu știu ce trader experimentat, dar dacă nu ai nici măcar experiența aia de începător, pot cauza pierderi uriașe și totuși sistemul să funcționeze, grupul să fie profitabil, dar tu pentru că nu știi absolut nimic despre managementul riscului, riști să pierzi foarte mulți bani. Gabriel, spune-mi, ce probleme ai încercat să rezolvi înainte de a intra în programul de mentorat? Pentru că presupun că de asta ai intrat, nu? Adică ai avut anumite probleme și ai vrut să le rezolvi cumva. Păi să scap de emoții, că nu știu cât de ok este să lucrezi, să ai un job și în același timp poate nu copiezi semnale și trebuie să înveți, dar stând în fața graficilor și analizând și dându-ți părerea că dacă e ok așa, dacă e ok așa, nu mi se pare ok. Adică nu e pentru mine făcut asta și în al doilea rând, având un job, trebuie să stau cu mai puțin timp în fața graficilor. Trebuie să, nu știu, să găsesc o variantă și să combin utilul cu plăcutul, să combin ceea ce îmi place să fac. Trading, matematică, îmi place matematica și dacă combin matematica cu trading și ies și bani și economisești și foarte mult timp, înveți cum să faci bani, te autodisciplinezi, mai adaugi foarte, foarte multe cunoștințe și înțelegi efectiv că se poate învăța trading folosind matematica. Asta am vrut, să scap de greșeli, pentru că în matematică totul este exact. Statistică, adică nu ai cum să dai greș. Asta am vrut, să îmbunătățesc ceea ce am găsit pe internet și ceea ce știam eu și ceea ce făceam eu. Problema cea mai mare, eu am fost acolo 5 ani de zile, cu asta m-am chinuit, exact, da, jobul, trading, stres toată ziua. Ideea e în felul următor, știi? Oamenii reușesc să facă bani. Poți să faci bani cu analiză tehnică și smart money concept, multe alte concepte de trading. Eu nu spun asta, știi?
că doar sistemul meu, ăsta e literă de lege, doar ăsta funcționează. Nu, dar trebuie să te gândești, ok, ce vreau de la viață? Pot să fac bani, poți să înveți să faci trading profitabil, sunt atât de mulți în lumea asta care fac trading profitabil cu analiză tehnică, da? Dar probabilitatea ca să faci bani, să fii unul dintre cei care fac bani cu sistemul meu este mult mai mare, atâta tot, știi? Doar atât. Și dacă alegi calea aia sau calea asta, ai șanse mult mai mari ca să faci bani, să fii cu un sistem profitabil dacă mergi pe sistemul pe care eu l-am dezvoltat. Asta unul la mână. Doi la mână. Trebuie să mai te gândești puțin și la sănătatea ta mentală. Știi că, ok, reușești să faci bani, să zicem, intri în top acei 1% care fac bani cu analiză tehnică, dar după aia, știi, îți dă de gândit, bă, merită, știi, să fac banii ăștia toată ziua, să fiu stresat, toată ziua te uiți la telefon, toată ziua te uiți la grafice, toată ziua te gândești să apăs pe buy, să n-apăs, să închid, să nu închid, știi? Te gândești, merită chestia asta. Pentru mine, eu nu m-aș mai întoarce să mai fac trading așa, nici să știu cum mai fac bani. La cât stres am putut să-mi iau aia 5 ani de zile. Da? Deci, trebuie să te gândești la lucrurile astea. Pentru că sistemul ăsta îți permite și să ai un job. Știi? Pentru că mulți fac greșeala și zic că, păi îmi dau demisia de la job să fac trading. Nu, e cea mai mare greșeală posibilă. Cum să faci așa ceva? Dacă ți-ai dat demisia de la job și ai renunțat la singura ta sursă de venit în momentul de față, îți distrugi viața fără doar și poate. Dar conceptul ăsta, cum ai spus și tu, cum ai confirmat și tu, Gabriel, vezi, îți dă șansa să faci și trading, să ai și o viață și să poți să ții în continuare de jobul tău. Știi, nu trebuie să stai în demisia să devii tu acum full-time trader. Poate ești medic, tu ești în armată, poate ești profesor, dar nu știu, sunt efectiv lucruri pe care îți place, poate să le faci, știi? Nu trebuie să fie toată lumea full-time trader. Ideea de trading la început, trebuie să înțelegeți, oameni buni, că trebuie să înceapă ca și o sursă suplimentară de venit, știți? Adică voi să aveți un job, da? Să vă concentrați pe o carieră și tradingul să fie la început, poate în primul an sau în primii ani, doar o sursă, dar încă o sursă de venit. Ok, că după poate, nu știu, pe un an, 2 ani, 3 ani, vezi că deja faci de 5 ori mai mult din trading cu 5 minute pe zi decât faci la jobul tău și realizezi că, bă, nu mai vreau să mai fac jobul ăsta, știi? Aia este cu totul și cu totul altceva. Dar nu este ok să-ți dai demisia de la job sau lucrurile astea. Lucruri pe care, când tranzacționezi cu analiză tehnică, ți se cam cere chestia asta. Că nu poți să ai și job și să faci și trading. Este extrem de greu. Pentru că le distrugi pe amândouă. Poate tu, Gabriel, ai făcut și înainte, nu? Ai făcut trading înainte, probabil, pe analiză tehnică, nu? Spune cum era situația ta, job-ul și cum era trading-ul, pentru că eu mi-aduc aminte că efectiv erau zile când mergeam la muncă, pentru că de acolo vin și eu din clasa muncitoare, da? Eram negru, efectiv. Când Păi pierdeam, băgam nu vreau să aud, toate nu vreau să emoțiile aud nimic. negative din graficele alea erau băgate în muncă și în zilele alea. Oamenii nu erau vinovați să suporte mie inepțiile din cauza că am pierdut eu nu știu ce cod. Nu, era o prostie, dar da, nu puteam controla sau să zic eu că bă, nu, că sunt așa pentru că am pierdut un cod. Păi și ce vrei să-i facă? După care ziceai că, că stai, că era asta de fapt și da, și mai zici că da, mă, da. Văzut, nu? Ăla e cel mai mare, aia mi se pare cel mai mare drog acolo. Pentru că ai văzut, de fiecare dată, la fiecare greșeală pe care o faci, îi găsești rezolvarea. Găsești motivul de ce ai făcut și zici, gata, am notat-o, nu mai fac asta. Dar ghiși ce? Mhm. Mai Sigur. sunt alte 10 milioane. Și așa zici în fiecare dată și întotdeauna va fi alta. Ăla mie mi s-a părut, îți spun sincer, cel mai mare drog pe care genul ăla de trading ți-l dă, că de fiecare dată, după fiecare greșeală, ai găsit de ce ai făcut greșeala și zici, gata, nu mai fac. Și ai Și pare o rezolvat. normalitate în momentul ăla, adică pare o normalitate și ești încrezător că, bă, am greșit, eu uite, chiar așa e și ești sigur că nu are cum să fie altfel. Adică fix așa o să se întâmple, pentru că ai greșit tu și ai fost prost când ai luat Te face decizia. să te simți vinovat. Știi? Adică, băi, eu am Da, greșit. Deci, asta a fost, nu? Te calmezi, îți dă încredere în tine, te duci, bagi alți bani,
cumpere alcool, că ai văzut greșeala și gata, nu mai faci. E acea Nu, roată a șobolanului. Aia mi se pare cel mai toxic lucru din... e greu, e foarte greu. Pe când aici nu există așa ceva, să știți. Pentru că noi nu luăm niciodată decizii. Odată ce ți-ai făcut sistemul de trading, ai condițiile pe care trebuie să le ai, ești mulțumit, cunoști strike-urile negative, ești ok cu riscul pe care le-ai. Riscul, la fel. Nu alegi tu riscul pe tranzacție că ești tu confortabil să riști nu știu cât. Mai întâi îți spune sistemul, bă, poți să riști atât și după tu, din maximul la risc, îți alegi, bă, ok, vreau să risc atât, vreau să risc mai puțin, dar întotdeauna mai puțin decât îți zice sistemul. Nu poți să alegi tu înainte riscul că risc apetitul tău e mult mai mare decât de obicei. Altă Dau chestie un bum care... și am plecat. Da, da, da. Dacă contul tău de trading arată așa, în 2 săptămâni va arăta așa. Da? Deci, oameni buni, contul de trading trebuie să arate, chiar dacă mai sunt coborușul, știi, dar el cam așa. Așa trebuie să arate acea curbă a tranzacțiilor, a tranzacțiilor tale. Spune, Gabriel, de unde crezi că ți-ai luat cea mai mare valoare, să zic așa, lucrând cu Trading Busters? Nu doar cu mine, pentru că Trading Busters nu sunt doar eu, avem o întreagă echipă de oameni care lucrează și ajută la proiect, mentori, ca să nu fie nevoie de fiecare dată oamenii să scrie. Pentru că nu pot fizic, n-aș avea cum să administrez pe toată lumea și să ajut pe toată lumea, știi? Deci decât să-mi dai mie mesaj, uh, îmi dai un mesaj atâta să te ajut la ceva și eu zic ok. Sau bine, știi? Adică nu are niciun sens, știi? Mai bine nu mai fac chestia asta. Și de asta oamenii să înțeleagă că avem mentori aici la Training Busters, doar din motivul ăsta. Oamenii ăștia sunt oameni care știu să facă trading, au făcut mentoring 1-1 cu mine acum câțiva ani de zile, când făceam 1-1 în România, și acum dau și ei mai departe. Și motivul pentru care ei sunt acolo și nu fac eu meeting-urile, că nu pot fizic, nu pot din punct de vedere al timpului să fac asta și mai mult rău aș face pentru că nu vreau să vă dau răspunsuri cu bine, ok, da, așa, ai văzut, ai meeting-uri, temele Da, sunt foarte, foarte importante. pe lângă faptul că îți oferă informații programul respectiv și te învață exact ceea ce trebuie să faci și te alegi tu ce ai nevoie, plus suplimentul mentorului care te ajută și Marius chiar m-a ajutat să gândesc, m-a ajutat să-mi dau seama că de ce e așa și de ce nu așa. Nu mi-a spus da, nu sau fă așa. Mi-a explicat că dacă ai face asta, e bine pentru tine pentru că cu diversele motive. Și a fost chiar un sprijin foarte mare. Mi-am făcut temele și asta e foarte interesant, că trebuie să-ți faci temele să treci să treci la pasul următor. Și are logică, chiar are logică. Și informațiile chiar au fost structurate super ok, super ok. Și numai beneficii. Faptul că pot să tranzacționez dimineața și am eu, cu ajutorul lui Mare, și am dezvoltat o strategie prin care să mă ajute niște indicatori și atât, plus orele respective, este ceva wow. Știu doar că dimineața mă trezesc, plasez, mă duc la muncă, văd ce s-a întâmplat și gata. Aia a fost. Da, pentru că asta e chestia, trebuie să niciodată, normal, 99% din informațiile pe internet te spune că trading-ul îți spune când să intri în tranzacții, chart-urile spun, trebuie să intri în tranzacții când s-a întâmplat treaba X. Nu. Noi suntem exact opusul. Noi intrăm în tranzacție când vrem noi să intrăm în tranzacție. Dacă eu vreau să tranzacționez la ora aia, strategia noastră o să fie construită în jurul orei respective, înțelegeți? Deci toate condițiile o să fie aduse încât să se construiască o strategie profitabilă pentru ora respectivă, ca să putem avea o viață. Poți să mergi la job liniștit, da? Să nu ai bătăi de cap, poate ai business, dar pur și simplu, ca mine, eu tranzacționez la o oră fixă, pentru că îmi place totuși să-mi fac programul, știi, să nu stau toată ziua cu ochii la charturi, mă văd de familia mea, mai în alte business-uri, mă mai plimb, știi? E altceva, când știu că doar la ora respectivă i-am deschis laptopul, am plasat tranzacțiile și aia e. Da? Deci tradingul nu trebuie să fie doar despre charturi și uitat toată ziua și stresat.
Iar ce zice Gabriel cu temele, să știți că nu este o glumă, chiar Nu, așa e. Nu treci mai departe până n-ai făcut tema. Vă spun sincer, și ți spun, Gabriel, sincer, mi-a luat puțin hate de la oamenii care au intrat în programul de mentorat nu poți uh, mulțumi pe toată lumea. la început cu temele astea, știi? Pentru că E când li s-a spus, cantitate. Este cantitate. da, adică când li s-a spus la început că, na, ai văzut, ai un call de 1-1 cu un membru al echipei ca să știi ce e acolo, știi? Nu vreau să vină cineva să-l pun pe site, ai intrat, ai cumpărat, nu știi ce ai cumpărat, nu ai... Nu, aveți un call de o oră, 100% gratuit cu membru al echipei, să puneți toate întrebările, să vi se explice exact ce e acolo, că dacă vreți să faceți asta la pasul următor, să veniți cu inima deschisă, ca să discutăm, da, să fie o voie bună, să fie toate lucrurile astea, nu cu hate, cu de-astea și așa mai departe. Și bineînțeles, în program, în call-ul ăsta, li s-a spus, "Mă, trebuie să faci niște teme, că nu treci." L-a crezut mulți, mulți. Unii dintre ei nu au crezut că chiar e pe bune cu chestia asta, că nu treci mai departe și bineînțeles când au intrat și au văzut, nu treci mai departe. Nu mă interesează că faci trading de o lună, că faci trading de 5 ani, că faci trading ca mine de 10 ani. Nu trece nimeni până nu completează tema, da? Ei bine, hate-ul ăla pe care mi l-au dat la început, că de ce trebuie să facă ei temele, s-a încheiat într-o strângere de mână, să zic așa, la final, pentru că la final au văzut că, bă, toate au sens, știi? Bine că am făcut temele, pentru că acele teme, ai văzut, mie mi-a fost frică ca oamenii să nu treacă ca printr-un film, știi? Adică te-ai pus, nu știu, de exemplu, poate vii de la muncă seara și zic, ia, hai să pun videourile, știi? Să mă uit la ele. Și ai pus videourile, poate îți dă cineva un mesaj, te mai uiți un pic pe telefon, te mai uiți la aia, mai faci aia, poate mai duci la bucătărie, mai mănânci ceva, te întorci, știi? Ai terminat video, știu, ai terminat cursul, știi? Și la final zici, păi n-am înțeles aia, n-am înțeles aia, n-am înțeles aia. Și așa am stopat cumva chestia asta de a te uita la curs ca la un film. Nu poți să te uiți ca la un film pentru că la final de modul trebuie să faci temă. Și dacă nu te-ai uitat, nu că doar la tot video, ci cu atenție, la video nu ai cum să faci temă. Nu? Poți să confirmi, te rog, Gabriel, asta? Chiar așa e. E ceva constructiv. Îți pune bazele în ceea ce trebuie să-ți construiești pentru tine. Adică, practic, tu faci o bază, îți faci temele, știi și deja deprinzi anumite skill-uri și atunci când ai ajuns la final și practic ai terminat modulul, nu e trecut ca vizionând un film. Practic, tu știi ce trebuie să-ți creezi datorită temelor făcute și uite așa crești și înveți să gândești. Da, chiar e ceva unic. Da. Asta de-aia e și mare, atât de mare succes, pentru că rata de succes este uriașă a oamenilor care fac mentoratul ăsta. uh, Și ăsta este unul din motive, să știți, pentru că nu se trece prin el așa, o înțelegeți? Și faptul că ai feedback de la mentor, ai văzut și tu, poate, Gabriel, în unele videouri, oricât aș explica eu, poate sunt unele chestii, știi, micuțe pe care, nu știu, altcineva le înțelege, dar tu nu le înțelegi. Și la fel, sunt chestii pe care tu le înțelegi, dar altcineva nu le înțelege, pentru că, na, în end of the day, să zic așa, suntem diferiți unul de altul, știi? Cu ajutorul mentorului, poți să scapi de timpul ăla a te tot întreba pe tine, mă, dar o fi așa, nu o fi așa, să fac așa. Poți să dai un mesaj sau dacă e nevoie, faci un Zoom și s-a rezolvat toată chestia aia, bum, așa, în câteva minute și poți să continui. Nu să stai să pierzi poate săptămâni, luni de zile sau și mai grav, să pierzi bani din cauza unei greșeli care efectiv n-ai înțeles-o tu. Da? Deci toată chestia asta cu mentorul te face să treci mult, mult mai rapid peste toate lucrurile astea. Gabriel, spune-ne puțin despre banii pe care i-ai făcut de când te-ai alăturat programului de mentoring, pentru că tu ai și un cont de funded, nu? Da, am un compound de 100.000 și chiar astăzi au intrat banii. Am intrat primii bani. Bă, asta chiar e pură coincidență, să știți. Deci vorbesc, chiar sună așa că Nu, da, am programat, Gabriel, cred că întâlnirea asta de câteva zile, da? Deci faptul că da, a intrat da, da, astăzi da, da, e banii de câteva zile. Și astăzi au intrat banii și au fost niște bani făcuți ușor,
fără prea mult timp petrecut în fața graficilor și pur și simplu am stat 10 minute, am pus, am luat take profit-ul și am încasat bani. Poți să ne spui cât ai făcut, Gabriel? 1205, 1208. Ca să înțelegi, în momentul când intri în programul de mentorat, a, îți dăm și șansa asta de a intra și în grupul de semnale, da? Faci trading și cu strategia ta și primești și capital de trading, pentru că la sfârșitul zilei, chiar dacă ești un trader care ai o strategie profitabilă, dacă n-ai capital suficient să faci trading, faci bani, dar nu o să merite efortul tău. Așa că, în momentul când intri în programul de mentorat, primești și capital de trading care ai nevoie ca să poți să faci bani într-un mod consistent, să respezi riscul și toate lucrurile de genul ăsta, să poți să faci o sursă de venit cât de cât sustenabilă pe termen lung. Iar în ceea ce privește capitalul de trading, sky's the limit, să zic așa, în momentul de față, să înțelegeți, cu firmele de prop trading. Adică Funding Dynasty este firma mea de prop trading, dar nu trebuie să vă opriți acolo, da? Sunt foarte, foarte multe firme de prop trading care oferă capital de trading dacă ești un trader consistent, profitabil și poți să obții milioane și milioane de... Avem membri care deja au trecut de milion de foarte mult timp. Înțelegeți? La fel, nu trebuie să grăbești procesul ăsta, dar ce vreau să spun este că este foarte, foarte scalabilă chestia asta și cel mai important e că odată ce ai strategia ta de trading și e profitabilă, ca să faci mai mulți bani, nu trebuie decât să ai mai mult capital. Nu trebuie să creezi altă strategie sau să stai și mai mult timp pe grafice. Nu. Pur și simplu, banii fac bani aici, ai mai mult capital, faci mai mulți bani și cam așa funcționează lucrurile. Asta e frumusețea, da. Practic ai cont, ai o strategie, ai un mentor, ai practic mașina de făcut bani și nu te costă nimic dacă stai să te gândești pe termen lung și ca la un business efectiv ce e trading. Dacă te gândești pe termen lung, Exact. tu Exact. Știi? achiziționezi un curs, acumulezi foarte multe informații, devii un trader, ai bani, ai strategie, ai mentorul. Ce mai vrei? Exact. Când se gândesc la programul nostru, el compară poate cu alte, nu știu, un curs online de duci și îl cumperi la câteva sute de euro și așa mai departe. Asta nu e, mie nu-mi place să-l numesc un curs de trading, ci vreau să-l numesc mai mult, îmi place să-l numesc mai mult un program de business, pentru că asta e la final, înțelegi? Adică primești efectiv tot ce ai nevoie, mentor și acces în grupul de semnale ca să nu grăbești procesul ăla, știi? Hai să fac repede, să fac repede, să fac repede. Nu ai stresul ăsta. Tu poți să înveți în ritmul tău, dar poți să faci și bani în continuare datorită faptului că ai acces în Busters. Și capitalul de trading, adică nu trebuie să mai investești niciun ban de la tine din buzunar efectiv, pentru că îți dăm și capitalul de trading, la Funding Dynasty, niciodată nu vei avea probleme cu bani sau lucruri de genul ăsta, respecti regulile și totul se transformă într-un business care, cum spuneam, poate fi scalat. Banii fac bani aici, nu ai nevoie ulterior decât de capitalul de trading. Am intrat pe Funding Dynasty și am aici 1208 pe 13 mai și am retras și i-am retras în portofelul virtual, statul complet. Bun, Am ok. mersi de share de Gabriel. Spune, Gabriel, ai un, nu știu, goal personal când vine Da, vorba de trading hai să zicem, hai să zicem unul la final de an. Ai un anumit goal la final de an sau unul la, nu știu, 3 ani de acum încolo, 5 ani, pentru că nu e vorba de luna următoare, e vorba de ce-ți dorești pe termen lung. Dacă... da, vreau până pe 31 decembrie să mai am, dacă nu un cont de 400.000 de dolari live, măcar unul de 200.000 cel puțin. Ok, deci practic un main goal, să zic așa, la 400, încă un cont de 400.000 te aduce la jumătate de milion în funding. Ca să Da, înțelegeți ce înseamnă asta, efectiv înseamnă doar mai mulți bani, da? Deci ideea e că nu faci absolut nimic, dar nimic diferit. Deci nu trebuie să creezi altă strategie, nu trebuie să faci nimic altceva, nu trebuie să tranzacționezi mai mult sau lucruri de genul ăsta. Dar banii fac bani aici și să avem capital de trading este extrem de important. Iar acum e posibilitatea asta cu firmele de prop trading care
la Founding Dynasty eu vă pot ajuta pe voi din mentorat și pe ceilalți, că poate oricine să intre să ia capital de acolo. Bineînțeles, dacă este un trader bun. Dacă nu știi să faci trading, nu merge să iei challenge-uri pentru că nimic bun nu se întâmplă din aia, să știți. Ajungeți să tot plătiți challenge-uri, să tot plătiți. Da, Gabi, poți să Și spui ne... că o să treci acum, spui că o să treci data viitoare. Și asta e frumos aici. Ai un cont de 100.000, ai o strategie și trebuie doar să umbli la loturi. Atât. Că tu știi cât poți să faci cu strategia respectivă. Și Și e vorba e doar de chiar frumos. consistență. Adică ai 1200 într-o lună de zile. Este retragerea, nu? La o lună sau 2 săptămâni? La câte retragere ai făcut-o? O lună și câteva zile. Ok, și acum ai la 2 săptămâni, pentru că prima Da. lună... E, și după urmează la 2 săptămâni. Dar nu trebuie să exagerezi, vedeți, cu risc. În momentul când ai capital foarte mult de trading, poți să mergi cu un risc mic și totuși să faci un... $1,200 sunt cât? 6.000 de lei pe acolo? Pe undeva? 5.000? 6.000 de lei, 5.000 da. 6.000, da. Adică și 6.000 de lei, ok, nu sunt, În România. nu ți-ai Lambo cu ei, da? Și, dar ideea este să fii consistent, pentru că Lambo și banii mulți vin efectiv cu mai mult capital, adică nu încercați să măriți riscul pe tranzacții. Să tranzacționați toată ziua, nu grijă. Asta e un mare, mare miraj al lumii astea de trading, că îți dă senzația că poți să faci bani în fiecare secundă, da? Dar de asta în mentorat înveți că nu e chiar așa de simplu și scopul trebuie să fie un trader consistent profitabil. Faci $1,200, te gândești, păi da, într-un cont de 100.000, da, dar ideea e de risc, să ai contul ăla, acum faci Păi și, am riscat și luna 0, viitoare, și luna viitoare, și tot așa, nu e vorba doar de a face boom, nu dai un boom și gata, nu mai lucrezi niciodată, cât poți să faci? Dai un boom și nu știu, faci 10.000, $20.000, ok. Dar după ce faci? Dar continui cu boom-ul ăsta, se întoarce împotriva ta și pierzi tot. Mai bine decât asta, nu mai bine faci câte 1.000, poate chiar 5.000 nebune și așa mai departe, după care crești doar capitalul, gândește puțin, ajungi să faci 5.000 într-o lună, cu un cont de 100.000, e bine, la un cont de 500.000, deja vorbim de alte sumă, vorbim de 25.000 și e atât de simplu, sunt doar numere, efectiv, să nu vă gândiți că, păi 25.000 sunt o grămadă, nu sunt 25.000 o grămadă de bani, da, când nu ai capital și ai 100.000, dar când ai 500.000, e exact același lucru. Păi am făcut banii ăștia riscând doar 0,1%, atât. Nu am riscat mai mult. Adică sunt numere, chiar Da, cum ai spus, 0,1%. Atât. deci asta înveți în programul ăsta de mentoring, nu doar, ca să știți oameni, nu doar chestii pe care noi le-am citit, noi credem că sunt bune, nu. Money management este, cum să zic, literă de lege în tradingul ăsta, da? Și trebuie să înveți să te mulțumești cu puțin, să zic așa, da? Dar acel puțin crește odată cu capitalul și, cum v-am spus, firmele de prop trading ne pot oferi tot capitalul de care avem nevoie. Nu o să te mai rețin atunci, Gabi. Îți mulțumesc foarte mult pentru interviu. Poate Și eu vrei să ne sunt. spui 2 cuvinte în încheiere celor care ne urmăresc acum. Aș aprecia. Da, nu ezitați. Nu ezitați să învățați un sistem, un altfel de viziune al trading-ului. Nu ezitați absolut deloc. E o investiție care pur și simplu merită. Și atât. Înveți să fii mai bun. Și dacă îți și place, este perfect. Și nu uitați, nu trebuie să cumpărați nimic, doar intrați uh, Zoom, într-un Zoom, să ne vedem față în față, da, nu cu camera ascunsă, așa, în care pregătiți-vă toate întrebările de care voi aveți nevoie, da? Puneți-le pe o foaie și cereți explicații și doar dacă în întâlnirea respectivă considerați că puteți să faceți asta, considerați că vă place, considerați că vreți să mergeți mai departe, doar atunci mergeți mai departe, pentru că dacă nu veniți, v-am mai spus, cu inima deschisă, nu putem să colaborăm cu bad vibes și lucruri de astea, nu funcționează. Trebuie să vrem să facem, pentru că trebuie și, și voi trebuie să vreți să învățați, v-am spus, temele și toate cele, nu se fac singure, da? Deci dacă nu vrei să vii să ești acolo în programul de mentorat, mai bine nu vii.
Mai bine nu. Dacă Da. vrei să intri doar pentru semnale, poți să intri. Primești semnale, primești contul, dar ce Păi să da, te dar limitezi la multe asta? Că semnale, dacă eu nu mai dau semnale, ce fac? Pe contul Funded, că îți dau un cont Funded, primești un cont Funded, primești ca așa, dar dacă eu în 2-3 luni de zile zic nu mai trimiți semnale de asta, ce faci? N-ai ce să faci, știi? Păi că ai șansa, da? Deci dacă intrați eventual, vă rog, nu intrați dacă intrați doar pentru semnale și conturi de Funded. Ăla e ceva extra care eu vi-l ofer ca să puteți să faceți timp ce învățați și să iau din presiunea aia că mă vreau să fac bani acum, știi? Faci și bani și înveți, da? Deci vreau să intrați în programul ăsta dacă vreți să faceți trading, să fiți independenți, să înțelegeți cum funcționează piața, să înțelegeți cum funcționează sistemul ăsta, pentru că atunci vom lucra împreună cel mai bine și vom avea cele mai bune rezultate împreună. Îți mulțumesc de interviu, Gabriel, și ne auzim în comunitate. super, mulțumesc și eu. Traders, I hope you enjoyed the video and saw how profitable it is to trade based on statistics and probabilities. It took me years to develop this new trading concept, and now thousands of traders are using it and make daily consistent profits. But don't take my word for it and see for yourself. If you want to level up, you can join in my free Telegram community. Our members have exclusive access to trading webinars, live Q&A sessions, and proven trading tips that actually work, all for free. We also have a premium mentorship program where I work with traders one-on-one and teach them everything I've learned in 10 years of trading. It's wild. And that's about it. Don't forget to follow us online and to like, share, and subscribe. You will find all the useful links in the description below. See you in the next video.